Pot să-mi imaginez ce fain a fost asta în vremurile lui. Plin de străini aici care sunt fascinați, da. Acolo în față e izvorul numărul 6. Ăla era izvorul lui Stalin. Încă locuiesc oameni aici. Salutare! În vlogul de azi luăm la pas o parte din stațiunea balneară Țaltubo. Aflat la 14 km de Kutaisi, a fost un oraș deosebit de popular în perioada fostei URSS. În acest video pătrundem în vechile sanatorii abandonate în care elita sovietică venea la spa și descoperim starea actuală a acestor clădiri care, veți vedea, și-au găsit în timp o altă utilitate. Ca să înțelegem mai bine povestea acestui loc, o să încercăm în cele ce urmează să prezentăm pe scurt contextul istoric al orașului. Pământul de sub Țaltubo este străbătut de izvoare minerale de radon carbonat, care au o temperatură naturală de 33-35 de grade Celsius și despre care se crede că sunt bune pentru sistemele cardiovascular și endocrin și pentru artrită și reumatism. Așa numitele ape ale nemuririi din Țaltubo au fost descoperite în secolul al XIII-lea, iar în anul 1920, după ce analizele chimice au dezvăluit unicitatea apei, Țaltubo a fost declarat oficial stațiune balneară medicală. În perioada sovietică a devenit cel mai popular și mai dezvoltat dintre orașele balneare din Georgia. La apogeu, circa 125.000 de persoane din întreaga URSS vizitau orașul în fiecare an pentru a se relaxa prin intermediul unui program de odihnă și tratament impus de stat. Existau chiar și trenuri directe spre Țaltubo de la Moscova. Chiar și Stalin, liderul Uniunii Sovietice la acea vreme, avea aici o baie privată și o casă de vacanță pe un deal în apropiere. Când Uniunea Sovietică s-a prăbușit în 1991, la fel s-a întâmplat și cu industria balneară din Țaltubo. 25 de sanatorii în care sovieticii veneau la tratament au fost abandonate și, în cele din urmă, golite de gresie, țevi, radiatoare, mobilier și orice altceva care putea fi ars ca lemn de foc, reutilizat sau vândut ca fier vechi. Vedem pe hartă care e asta. Da, unul e aici. De acolo stă cineva, vezi? Unde? Sus acolo, haide la balcon. Da. Era imensă clădirea asta, dai seama. Ei tot zic că fac proiecte de reabilitare, dar o să mai dureze foarte mult până reușesc să facă toate clădirile astea să arate ok. Ce să mai reabilitezi la unele? Da, unele sunt... Trebuie dărâmate sau... Ca doar structura să mai fie bună de ceva. Ce se aude pasăre? Da, pe sigur, pe acolo, uite, și acolo jos a fost. Uite ceva, vezi că a fost pe la... Da, să nu te duci pe scări. Cum? Să nu te duci pe scări. De ce? S-a sus, la etaj. Da, eu știu dacă se dărâmă ceva. S-a făcut canalizare. Poftim? Ai făcut canalizare. Păi bănuiesc că dacă locuiesc trebuie să aibă apă și canalizare. Așa, îți dai seama ce faină era stațiunea înainte. Da, da. Pentru că tot e verde așa și... În 1993, Țaltubo și-a găsit un nou scop.
Sanatoriile abandonate au servit ca locuință pentru persoanele refugiate din Abhazia. Oamenii au fugit de războiul din Abhazia purtat între forțele guvernamentale georgiene și forțele separatiste abhaze susținute de Federația Rusă. Pe măsură ce războiul a avansat, a fost pus în aplicare un proces de purificare etnică pentru a expulza și elimina populația georgiană din Abhazia. Astfel, peste 200.000 de georgieni au fost strămutați în Georgia. Dintre aceștia, circa 12.000 au primit refugiu în sanatoriile abandonate din Țaltubo. S-a presupus că era vorba de o măsură temporară. Oamenii au așteptat să se mute în locuințele permanente care le-au fost promise, însă între timp copii s-au născut și au crescut aici. Pentru mulți, Țaltubo a fost singura casă pe care au cunoscut-o vreodată. De-a lungul anilor, cea mai mare parte a mobilierului vechi și podelele au fost arse pentru ca oamenii să se poată încălzi. 30 de ani mai târziu s-a estimat că circa 500 de familii încă locuiau în clădirile vechi dezafectate. Începând din 2023, multe dintre familii, însă nu toate, au fost mutate în clădiri noi de apartamente. E trist așa cumva cum au rămas asta în paragine și cum și oamenii nu au avut altundeva unde să meargă. Deci acolo nici au pierdut tot ce, adică au rămas fără nimic ce au avut în Abhazia și au venit aici. Și... Bine, dar au fost obligați să plece fără nimic, că altfel erau prizonieri, am înțeles, nu știu exact. Nu știu cum le-au acolo. Da, aici încă stau mulți oameni. Da. Uite, acolo 3 femei stau la povești în balconul ăla. Da, și se poate merge pe aici, nu stau și în Dumnezeu. Da, se poate merge pe aici, nu știu dacă vezi te bagi pe acolo. Nu. Dar oricum oamenii arată, adică nu arată ca și când, nu vă gândiți la genul de homeless, adică... Nu. Erau femeile alea 3 care stau în balcon, așa. Da, era un halat. Da, dar știi ce nu înțeleg? Cum nu și-au găsit, adică bănesc că toți lucrează și nu și-au găsit unde să se mute în altă parte. Deci cum să te muți în altă parte când venim fără nimic? Nu știu cât e chiria. Păi da, dar au venit fără nimic din 90, Păi da, și 93. Păi da, și de atunci... Păi și era mai simplu atunci, după ce căzut comunismul? Păi nu, înțeleg că stai aici, nu știu, habar n-am, 10 ani. Dar de atunci... Încă să stai aici. Păi de atunci s-au complicat și mai mult lucrurile. Că nimeni nu... Înainte sau trăiau cu impresia că o să poate să se întoarcă, nu știu. Păi și asta, normal. Dar gândește-te că după comunism, în comunism toată lumea avea asigurat cazare, masă, asigurată. În sensul că avea un loc de muncă. După ani, a fost ca un fel de desul sălbatic, în care aveai niște bani care nu ți-au să plătești, cum era și în România. După ce a căzut regimul, fiecare sărac m-a putut până prin 2000, cred că 2000 și un pic. Și în prezent, situația politică a Abhaziei este complicată. Regiunea este recunoscută ca stat independent de Rusia, Venezuela, Nicaragua, Nauru și Siria, însă guvernul georgian și aproape toate statele membre ale Organizației Națiunilor Unite consideră Abhazia un teritoriu suveran al Georgiei. Asta e sanatoriul pe care îl găsești pe net, în mai toate pozele, când scrii Țaltubo. Medea, cel mai... Sanatoriul Medea? Da, cel mai decorat, așa, cel mai... Și design, cel mai fain, cred că. Da, și azi vin oamenii să-și facă poze aici, în rochii. Pentru că sunt absolvenți sau ceva. Ori absolvenți de liceu, ori, nu știu, merg la vreo nuntă. Poți să-mi imaginez ce fain a fost asta în vremurile lui. Da.
Ce bine s-au ținut coloanele astea. Da. Bine, nu-i ca și când sunt atât de vechi, că... Nu-și vechi. Deci, da, absolvenții de liceu își fac poze pe aici. Dar nu mă duc pe scările alea. Nu vezi care e problema de tavan. Nu vreau să mă duc acolo. Aici era o fântână. Aici nu cred că mai stă nimeni. Aici nu cred că mai stă nimeni. Asta mi-a costat, pentru că toate astea la geamuri și așa, improvizate, table și... Uite, acolo e o perdea. Da, pe aia zic, că se vede că au stat oameni. Uite, acolo încă se vede tapetul. Da, păi și acolo, și dincolo mai era, uite și acolo jos, vezi că e diferit în fiecare cameră. Da. Tu vrei să te duci înăuntru? Da, așa arată. Curge apă undeva. Da, păi simțești pe acolo, dai seama că au avut apă aici, toate astea au fost cu utilități, curent, apă. Nu-mi place deloc când așa un sentiment, nu știu. Nu-i plăcut. Nu. Da, știu că unora le se pare plin de străini aici care sunt fascinați, da. Unora care n-au văzut din astea la ei acasă. Deci chiar ar fi fain așa să stai, că poți să alergi pe toate aleile astea. Și poți să te plimbi și așa cântă păsărelele și multă verdeață. Și faci un pic stânga sau dreapta așa la clădire dezafectată. Ai și variante. Clădiri care sunt foarte noi și moderne. Acolo în față e izvorul numărul 6, unde se văd coloanele, o să mergem și acolo. Ăla era izvorul lui Stalin. Stalin a fost georgian, născut în Gori. Da, chiar dacă el nu declara, da, el zicea că e rus, dar era născut în Gori, în Georgia. Da, Gori e un oraș lângă, între Tbilisi și Kutaisi, la vreo 80 de km parcă de Tbilisi, de capitală. Deci e multă verdeață în partea asta. Da, sunt foarte multe spații verzi și cu bănci. Și câini. Acolo sus. Dar aici oare se pot face baie? Adică Așa am înțeles, că e funcțională. doar că nu poți să faci baie în baia lui Stalin, nu? Poți? Nici nu poți dacă e funcțională. Sau poate ai muzeu, nu știu exact. Nu știu exact. Să vedem. Vezi acolo, pe el.
Unde? A, aici, Șeful. statuia, da. Da, el dă cu mâna cu oamenii, cu... Ce fain arată clădirea? Dacă e renovată. Da, aici e informație, uite. Pentru că asta e consultație. Da. Asta e listă de prețuri. Da. Uite, ai baie individuală, vezi? Da, vezi cum. Până 5 de lei. Până, da. Deci poți să-ți iei pachet. Da, tratament în piscină, hidromasaj cu apă minerală. Acolo vedeți băile. Aici așa se pot face procedurile. Da, e mare, este foarte mare. Da. Și foarte fain de amenajat așa. Izvorul numărul 6 este cea mai mare baie termală care funcționează în prezent în Țaltubo. A fost construită în 1950 exclusiv pentru Stalin. Chiar dacă în timp clădirea a fost restaurată, baia privată a lui Stalin a rămas ca atunci. O cameră luminată, cu o cadă mare, căptușită cu mozaicuri, arată cam la fel ca în vremea când liderul sovietic frecventa Țaltubo. Oare și astea erau fotorile lui Stalin? E vremea aia acum. E ciudat să vezi încolo totul aranjat și aici. Păi de-a vrut să păstreze, altfel dacă renovau, cum mai dai seama cum arăta. Da. După ce am fost la izvorul numărul 6, care e renovat și arată așa super frumos, luxos înăuntru, chiar lângă, la 2 minute, este izvorul numărul 5, care arată cam așa. Nu știu că au formă de ozene și chiar are formă de ozene. Da? Acolo zice că e interzis. Da. Îți pericol viața. Eu știu, na, acum mai că dăm repede așa cum. Dar are tavan în interior. Da. Na, vezi, așa arătau băile. De vedea aveau și sculpturi pe pereți. Și se băga o persoană aici? Da, dar așa astea mici și dincolo, tot la fel sunt mici, alea care sunt câte de persoană, unde te bagi la baie, practic. Vezi, de aia zice că are formă de OZN. Care gaura asta aici sus în tavan. Și practic, asta era un aer liber, cred. E probabil că captau apa acolo în mijloc. Aveau așa un fel de perete, probabil. Da, și acolo și dușuri, că erau Unde? acolo. A, da, acolo erau dușurile, da. Să te schimbi și să te speli, da. Cam asta mi-a rămas din băile numărul 5. După lux, vine astfel de clădire. De asta zic că e, nu știu, cu greu să se schimbe imaginea stațiunii. Păi, aproape imposibil. Deși e foarte fain așa pe Păi, fain, dar trebuie să vină cineva care să bage o grămadă de bani și să dărâmă tot ce nu mai e. Ăsta e alt sanatoriu. Sau e bloc vechi? Cum zice? Metalurgist. Uite o mașină din aia vintage. Wow, dar asta chiar era fain. Întreb pe Tania dacă putem intra un pic, numai pe aici, așa că nu vezi să... English. Romania. Romania. E Majoba. Excursia fucilare, mani, excursia. Faie. A, 5 de fiecare. Dau 10? Îi dau 10, nu? Hai să mai fac și eu un bani. Da.
Da, vezi, înainte nu făceam asta, le vezi o idee bună. Da, da. Hai. Hai, foto patru. Lift. Lift, foto. Sanatoriu Metalul. Foto. Ce spune să faci poze? Unde? Da, da. Director. Ok. Foto. Biblioteca. Hai de la bibliotecă. Foto. Anticuar. Mă și împinge. Foto. Ca să fac ție poze. Aveți că următorat aici. Hai. Repede, că nu... Să nu te joci aici. Da. Prezident. Ah. Germania. Ok. Hai. Foto. Telefon? Telefon. Hai, telefon. Ah, să fac poze. Foto. Hai. Hai, наверх. Ah, Подними ok. наверх. Еще раз. Еще один раз. Alaba. Ага. Gata. Oprit, tanti. Am dat decelarii. Săraci, mai fac și eu bani. Da, da. Asta cumva pare cel mai întreg, așa, din ce Păi am mai și văzut. lucrez cu oamenii în el și... Da, că mi-e riscant și acolo, vezi cum stă să pice. Da. De acolo stau oamenii, cred. Cum? De acolo cred că încă stau oamenii în camerele astea. Zeven families, of 6 families nog, hè? 31 jaar al. Super. Nu mai stă nimeni pe aici. Nu mai stau, În partea asta, nu, sigur. dar au stat. Pe ăsta, da, că a fost alteană. А это вот комната видно, спортивные комнаты. Deci e aici. Спортивные комнаты. Ага, ага. Aici era... Aici spaliere. Da, da, de sport. Da. Aici a fost 6 expres. Și trebuia să reproducă niște poze. Da, nu știu cum a rămas candelabrul ăsta. Poftim? Ce coloane. Și totul numai marmură. Sanatoriul metalurgist este într-o stare destul de bună. Nu e nevoie de multă imaginație pentru a-ți da seama cum trebuie să fie arătat în perioada lui de glorie,
când muncitorii metalurgiști de la uzina din Zestafoni și de la minele din Chiatura își petreceau aici zilele de odihnă. Asta e ok. Păi, e așa bine păstrat pentru că are marmură peste tot. Și cava, și are și lift, îți dai seama. Asta a fost că mai nou, construit. Probabil. Degeaba. Au și lumină. Da. Da, e foarte amuzant, nene, acum îi pune pe toți la poză. Și tanti la fel. Da. Hai să mergem. Coborăm tot pe acolo? Da, da. Încă locuiesc oameni aici. Pentru că i-am văzut. Și au hainele la balcon. În prezent, din cele 125.000 de persoane care veneau aici anual, Țaltubo mai primește doar 700 aproximativ, însă există multe proiecte de restaurare pentru a reface acest oraș balnear istoric. Locul de origine al faimoaselor ape ale nemuririi, cu sanatoriile sale semi-abandonate și băile învechite de timp, atrage acum un tip foarte diferit de turiști. Pasionații de arhitectură și fotografie sunt extrem de atrași de ceea ce este acum Țaltubo. Gata vizita la fostul sanatoriu metalurgist. Ați văzut, mai nou oamenii fac tururi ghidate. Dar era tanti foarte simpatic, zicea exact unde trebuie să faci poze. Da. Și oricum, cred că fac bani, că vin o grămadă de străini pe aici. Acum nu-i sezon, dar... Da. Da, vezi, nu s-o gândit la asta mai repede. Că înainte nu era chestia asta, nu cred, cel puțin. Oricum erai obligat să-i dai bani, că... Nu erai obligat, da, dar până la așa cumva o chestie de... fel de donație. Da, că oamenii săraci trăiesc acolo. Când m-am dus sus, aia zic că tu ne-ai prima ne în sus, m-am dus sus și era o tantie adus mâncare la băiatul la care se plimba pe acolo și după aia a venit o altă tanti cu castronul cu mâncare. Știi acolo, s-a salutat, te-a făcut cu mâna și zâmbea, deci oamenii chiar trăiesc acolo și am făcut poze la... Da, aici am văzut cele mai multe haine la uscat. Și... Da, da, și balcoanele nu, erau... adică poți să mergi în case la ei și așa, dar nu-mi place, nu da, știu. Da, nu, n-am vrut să... N-am văzut că tantia aia cumva au zis că m-a salutat, o zâmbit, mi-a făcut cumva sens să mă duc mai spre ea, știi? Și atunci m-am dus până acolo mai aproape, i-am zis că România și am plecat. Că... Da. Ne cam grăbim pentru că avem autobuzul ultimul la 7 spre Cutaise și mai 6 și un pic până ajungem în autogară. Cam asta a fost. E trist, dar se mai schimbă lucrurile, adică... Și a văzut și ce înseamnă grandomania și construcția de clădiri impozante, dar fără noimă, să zic așa, și... Ele au avut o noimă, doar că după dar sunt prea mari. Gata, le-au lăsat. Sunt imense și... Mai sunt foarte multe clădiri din astea renovate, noi, aici e o biserică. Și acum se logează în hotel. N-am avut timp să mergem, să le vedem. Da, dacă mai ajungem într-o altă zi, da. Vedem cum reușim, cum ne organizăm. Și vă mulțumim că v-ați uitat până la final. Vă aștept în următorul vlog, vedem unde mai mergem și ce mai vizităm, explorăm. Mai sunt multe de văzut prin zonă. Cel puțin vreau să ajung la canioane, acum vedem ce ne mai iese. Deci fiți cu noi și în următoarele videouri. Mulțumim că v-ați uitat și ne vedem în următorul.